Hai să te filmez. Ce burta la... Mai știu și eu una să fac. Hai, Georgiana, poți? Reușești? Dă mână în gură. Sări în cap și tu. Nu! Hai, mă! Urcă-te pe spate. Ia uite, așa nu se iei burte. Eu am putut. E adâncă? Ia stai în picioare. Dar tu ai vestă, mă. Ia uite ce pesară. Te doare burta, mă? Te doare burta? Dă-te pe spate așa, Georgiana. Uite așa. Ia, stai așa ușor, stai așa. Lasă-te pe spate. Lasă cap pe spate, bled. Lasă cap pe spate. Lasă-mă, ia mâinile. Hai, te rog eu frumos, veci pe aia. Ia mâinile, ia mâinile. Ia mă mâinile, mă. Te filmez, mă, după aia o să vezi ce mai nu pot. Lasă-te de aici, Georgiana. Dați-o în cap! Da, mă, dar te răsucești imediat. Hai. Dați-o în cap! Hai, mă, Georgiana. Dați în cap! Hai. Ai luat apă? Te-ai revenit? Sănătate, pa! Hai, mă, săriți și voi odată, mă! Eu sărica! Hai, dați-mă mai bun, că-i mică! Băi, dar trebuie să vedem unde mergem, mă, să ducem asta. Ia, bine, pe se vede! Auzi, te zici, pa!